La Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi am onoarea să o am ca invitată pe Aurelia Moraru, psihoterapeut, doctor în psihologie și lector universitar. Să vorbim despre un subiect foarte interesant pentru dumneavoastră și totodată și pentru noi. Vorbim despre hipnoză. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Mulțumesc că ați acceptat invitația. Este o onoare pentru mine să putem sta de vorbă în acest cadru. Cu mare drag! Avem subiectul hipnoză. Foarte mulți oameni mă întreabă la ce folosește hipnoza? Cât de mult poți să faci cu hipnoza? Pentru că mulți dintre ei se tem să abordeze această tehnică pentru că au tot văzut filmele alea grozave în care nu mai are pacientul control pe el și se pot întâmpla orice și merg cu imaginația până acolo, până la acele filme de spionaj în care sunt prezentate variantele acelea de amintiri induse și control de la distanță cu un singur telefon, primește un cuvânt și gata, s-a transformat într-o mașină de război. Unde stă adevărul? Ce este de fapt hipnoza? Tocmai că sunt atâtea întrebări și mi-am propus să vorbesc cumva detaliat, pornind de la izvor, la a o defini, a vorbi despre metode tehnici, indicații, contraindicații și, bineînțeles, responsabilitatea psihologului care aplică hipnoterapia. De fapt, hipnoza a fost aplicată din cele mai vechi timpuri, încă din antichitate și sunt cunoscute în acest sens ritualurile care aveau loc folosind această metodă, atât în Grecia, Egipt, cât și în China. Mult mai târziu să ne amintim că și grecii practicau în timpul activităților la templul lui Asclepios ceva asemănător când oamenii bolnavi de ceea ce astăzi am numit tulburări psihice mergeau în acest templu și era acea credință că ei sunt ghidați de zeul Asclepios în timp ce dorm și visează. Își notau visul, iar a doua zi îl interpretau împreună cu preotul care avea o pregătire în acest sens și se aflau astfel cauzele mergându-se la leacuri pentru vindecarea bolii respective. Dacă mergem mai târziu și pe firul acestei hipnoze, care, iată, nu e doar, cum cred unii, un mit, ci este știință, mai târziu doctorul austriac Mesmer a aplicat hipnoza la bolnavii săi. În special se credea atunci că există o energie care poate contribui la vindecarea bolnavilor. Elemente de ale doctorului Mesmer au fost folosite mai târziu de către neurologul francez Charcot. În special acesta a lucrat cu persoanele care sufereau de isterie și a fost contrazis de cei care au studiat fenomenele în acele timpuri, dar totuși să nu uităm că neurologul francez și profesor universitar an de-a rândul la Facultatea de Medicină din Paris a format o serie de personalități ale acelui timp bine cunoscute de noi de psihologi. Cum ar fi Alfred Binet, cum ar fi Freud, așa cum ar fi Breit, dar și doctorul român care merită elogiat, Marinescu. Și el a fost contrazis, însă practic elementele lui au fost folosite cu multă inteligență de către elevul său Breit, căruia îi și datorăm practic hipnoza ca și termen, ca și concept, pentru că el a popularizat-o în niște studii de la vremea respectivă pe care le-a susținut în Anglia. Freud, fiind foarte inteligent, a lucrat o vreme cu hipnoza, dar pentru că era contrazisă la acea vreme, atunci el a venit și a înființat psihanaliza, care nu e altceva decât tot un fel de hipnoză, pentru că dacă în hipnoză îi se spune
clientului, pacientului să închidă ochii după ce se relaxează spre a-și accesa anumite amintiri. Practic, în psihanaliză, persoana stă întinsă pe canapea, clientul sau pacientul, medicul stă în spate și are loc ceea ce noi, psihologii, știm, activarea acelor informații, acelor traume respinse, despre care subiectul, în felul acesta, client sau pacient, așa cum îl numim în psihologie, vorbește liber, făcând anumite asociații libere. În momentul de față, putem să spunem că hipnoza este știință, considerată ca și formă de conștiință modificată în cadrul metodei pe care o numim hipnoterapie, iar cei care au acreditat-o pentru prima dată în anul 1950 sunt psihologii americani. Iată că încet, încet am ajuns la practica acesteia, văzând-o ca pe o metodă științifică, cu toate că am întâlnit de-a lungul timpului acele mituri despre care ați vorbit și dumneavoastră. Și anume, unii vorbesc că în cadrul hipnozei e posibil ca psihologul, terapeut să-i controleze mintea, ceea ce nu este adevărat. Pentru că în cadrul hipnozei, pe de o parte, noi suntem foarte conștienți de ceea ce se întâmplă în jurul nostru, iar pe de altă parte, pe fondul relaxării, ne concentrăm activ pentru a putea să avem acces la suferințele noastre, care apoi, prin tehnicile folosite de către psiholog, le reevaluăm, le restructurăm și ne reechilibrăm. Deci acest mit cade. Celălalt... Adică nu suntem la puterea absolută a terapeutului. Niciodată. Exact, avem control pe noi. Până și această scufundare în amintiri, în toate informațiile pe care le deținem dincolo de conștient. Avem control pe ele în permanență, putem și accesăm. Noi avem parte de o relaxare care ni se induce, dar nu ni se induc informații, noi ajungem la ele. Exact. Doi, dacă ar exista șarlatani, dar mă îndoiesc, pentru că noi suntem psihologi terapeuți și noi ne ocupăm de reechilibrarea psihică și pentru noi știm că un principiu de bază este ca mai înainte de orice să nu facem rău. Noi respectăm deontologia. Dar dacă i s-ar întâmpla cuiva în afara practicii psihologice, să se întâmple lucrul acesta, hai să spunem, în cadrul unei manipulări, dar nu în cadrul unei psihoterapii. De cineva făcut care nici într-un caz nu este înscris în Colegiul Psihologilor din România sau din țara respectivă. S-a demonstrat că nici în acest caz clientul nu execută comenzi. Deci nimeni nu-ți poate șterge mintea, cum se spune, un alt mit, da? Noi toți avem valori și când valorile noastre există, orice ni s-ar induce, noi nu acceptăm. În momentul în care cineva ți-ar induce ceva care este contra principiilor și a valorilor tale, te poți trezi, te ridici și refuzi. Asta demonstrează că noi suntem conștienți de ceea ce se întâmplă în jurul nostru, doar că în hipnoză ne detașăm ușor de mediul în care suntem și ne centrăm mai mult pe interior ca să putem să accesăm nu doar traumele, ci și resursele. Exact, cum spuneți, o stare modificată de conștiință, nu o dispariție totală a controlului ca să facă oricine ce vrea cu noi. Există posibilitatea plantării amintirilor, pentru că a fost la un moment dat o mare discuție vis-a-vis de un presupus terapeut, pentru că altfel nu putem să-l numim, care a plantat ideea violului sau amintirea violului în mai toate pacientele sale. Dacă ar exista așa ceva, acum exprim o opinie care este personală. Sunt ale noastre personale. Asta mi s-ar părea, pe de o parte, că respectivul nu are conștiință, nici nu putem vorbi de vreo deontologie a profesiei lui. Și doi, dacă asta s-ar întâmpla pe fondul unei personalități cu tulburări. Nici într-un caz pe un echilibru, pentru că noi știm că atunci când noi avem echilibru emoțional, noi putem filtra prin propriul creier, prin propria conștiință, tot ceea ce ni se
întâmplă și ni se spune cum facem și în viața reală. Exact. Ca atare, nu se poate să ne planteze cineva experiențe pe care nu le-am trăit. Există persoanele care sunt extrem de sugestibile, dar ele sunt sugestibile și în afara hipnozei, deci sunt acele persoane care sunt extrem de influențabile și iau pentru ele orice opinie vine din exterior nefiltrată, cum spuneați mai devreme. Dar nu am demitizat și zona aceasta. Și zona aceasta. Și acum, pentru că am demitizat anumite zone, să revenim și să definim hipnoterapia. Da. Este o metodă care se întrebuințează pentru reechilibrarea psihică a unor clienți, a unor indivizi, a unor persoane. Nu numesc pacienți, pentru că dacă spui pacient, înseamnă că acea persoană ia și un tratament medicamentos. De regulă, nouă ni se adresează acele persoane care sunt mai puțin afectate și o să spun mai târziu care sunt indicațiile pentru hipnoză, înainte de a lua tratament. Da. Și prin urmare, în cadrul acestei metode, pe fondul relaxării și al unei respirații uniforme efectuate în cadrul cabinetului, un exercițiu pe care îl dăm ca temă și acasă, pe care îl repetăm de mai multe ori, până când persoana se obișnuiește și să se relaxeze și să întrebuințeze această metodă de respirație și pe fondul celor două, relaxare, respirație și atenție concentrată, de regulă pe corp sau pe un anumit stimul, numai atunci venim și aducem una din tehnicile de hipnoză în vederea unui obiectiv declarat de către acel client, de către acea persoană, atunci când a intrat în cabinet. Prin urmare, noi nu aplicăm hipnoza pur și simplu, fără să știm. Nu. Doar într-un cadru organizat, exact, securizant. Exact. Dacă cere în mod special această metodă, dacă o acceptă, da, și dacă are calități. Așa. Care ar fi calitățile? Exact. Una din calități ar fi aceea să poată să lase controlul conștient și să se relaxeze accesând zona subconștientă și să le definim pe cele două. Mintea conștientă, noi nu putem, dacă ar fi fizic, să o împărțim, care este mintea conștientă și subconștientă. Da. Sau cum îi mai spunem, mintea conștientă, mintea rațională sau emisfera stângă, iar cealaltă subconștientă este emisfera dreaptă. Sunt mai mult delimitări lingvistice. Da. Dar modul de funcționare diferă. Pentru că această minte rațională, îi mulțumim, este responsabilă pentru cunoștințele noastre, pentru învățătura noastră, pentru reguli, pentru norme, pentru valorile pe care le deținem, pentru principiile de viață, pentru planificarea vieții noastre, vieții familiale și profesionale, pentru respectarea a ceea ce în societate există, anumite norme. Deci ne aduce foarte multe beneficii, e adevărat, uneori și dezavantaje, cum ar fi, de exemplu, evaluarea critică a unor persoane sau chiar propriul autocriticism. În timp ce cealaltă zonă din creier, subconștientul, lucrează analogic. Ce înseamnă analogic? Cu imagini, cu povești, cu metafore, cu exemple. Pe fondul relaxării are loc accesarea acestor resurse creative, responsabile și de vindecare. Tot acolo se lășește și copilul nostru interior, care știți cât de jucăuș este, curios să exploreze lumea. De asemenea, este inocent și echilibrat. Și echilibrat, nu e ușor de rănit. Știți de ce vă întreb? Dacă a fost cândva rănit, vom lucra cu copilul rănit. Dar de regulă când ne naștem, nu este. Cu anumite excepții, copiii se nasc ok.
Da, echilibrați. Am vrut să subliniez lucrurile acestea pentru că în ultima vreme toată lumea care vorbește despre copilul interior se gândește la copilul rănit sau la copilul vulnerabil sau la copilul sensibil. Niciodată nu se gândește că acest copil este resursa cea mai mare și este echilibrat, cum ați spus. Exact. Și acum, de ce am explicat toate lucrurile acestea? Pentru că lăsând ușor controlul, dorind să folosim și cealaltă parte a subconștientului, deci pe de o parte ne folosim în viața reală mintea rațională conștientă cu tot ce înseamnă raționamente, deducții, analogii, dar vedeți, în vindecare folosim pe fondul relaxării analogia. Și practic, în urma accesării unor suferințe pe care poate le uitasem, le îngropasem, cu intenție sau nu, spontan sau voit, în cadrul acestei metode le reaccesăm cu multă grijă din partea psihologului care conduce acest proces și prin tehnici individualizate are loc o restructurare, cum se spune medical, o vindecare, dar noi ca psiholog spunem o restructurare cognitiv-afectiv-comportamentală. Da. De ce hipnoza, poate, ne întrebăm? Pentru că, practic, una din explicații ar fi accesăm mai rapid aceste suferințe decât le-am accesat cu alte metode. Dar pentru aceasta trebuie să existe dorința, motivația și să respectăm și ritmul de lucru al fiecărei persoane. În același timp, noi să ne dăm seama, după ce îi facem anamneza, ce resurse are. Dacă nu are resurse, atunci, prin această metodă, noi îi activăm resursele și aplicăm tehnici de întărire a eului. Și numai după aceea mergem la aceste suferințe. Prin urmare, psihologul calificat în domeniu, prin licență și printr-o formare în hipnoză cu un formator din România acreditat de Colegiul Psihologilor, urmează cu mare grijă acești pași și nici de cum n-ar face, de exemplu, hipnoză la comanda unui client că a venit, că a auzit că dețin această metodă și fără să-l cunosc suficient să-mi ceară să-i fac această hipnoză din prima ședință. Nu. Exact, sunt foarte mulți oameni care încearcă de curiozitate. Vreau și eu să văd ce se întâmplă dacă fac hipnoză. Păi nu merge chiar așa, că este o metodă științifică, nu aplicăm că avem chef sau că suntem curioși. Sunt persoane care vor să-și aducă aminte lucruri pe care le-au uitat, de exemplu, într-un stres de post-traumatic are lipsă tipic, exact bucata în care a avut loc accidentul de mașină, că despre asta e vorba în exemplul pe care l-am dat sau la care m-am gândit eu. Și sunt alte persoane care vor, de exemplu, să uite. Mi s-a cerut la un moment dat, fă-mi și mie hipnoză, te rog frumos, ca să uit. Stai un pic că nu merge așa. Care e întrebarea? Depinde mult rezultatul de terapeut? Depinde de cei doi. Practic am putea să spunem că e vorba de doi mușchetari. Așa. Clientul este cel mai important pentru că el vine cu suferințele lui, vine cu sufletul lui, cu motivația lui, cu dorința lui de schimbare, iar psihologul trebuie să fie foarte bine pregătit și să respecte toți pașii, toate etapele, să aibă multă grijă și multă răbdare cu cel care solicită o asemenea metodă. Poate că ar mai trebui să fie și al treilea mușchetar, familia. Da. Pentru că noi este timpul să înțelegem un lucru. Lucrăm în cabinet cu o persoană, dar dacă familia nu îi acordă suportul necesar după ce pleacă pentru înțelegerea trăirilor și pentru a-i acorda suportul necesar să poată să se ridice din această suferință, el poate recădea. De asemenea, un alt factor de suport când problemele se produc la serviciu reprezintă instituția, organizația respectivă. Oricât am lucrat noi în cabinet, dacă acolo nu se schimbă mediul și dacă există ceva nociv, acești factori pot întreține suferința celui care a venit la noi. Exact. Iar atunci se pune întrebarea cine poate să facă schimbarea. Desigur, dacă ești un adult, ai resurse și devii puternic,
poți să faci o schimbare în mediu sau poți să părăsești mediul de lucru respectiv. Dar ce se întâmplă în cazul copiilor? Poate acesta va fi un subiect separat. Cu siguranță, pentru că este foarte delicat subiectul acesta și sunt foarte multe situații. Ce se poate întâmpla atunci când terapeutul nu este pregătit foarte bine pe această metodă și totuși se încumetă să o experimenteze? Că știți că există și mitul acela în care, aoleo, ce-mi face terapeutul, unele lucruri sunt posibile, altele nu, și aș vrea să aducem lumină aici. Ce se poate întâmpla realmente când terapeutul nu e bun sau efectiv nu a făcut formare, nu este terapeut, doar a făcut câteva luni de zile, a citit niște cărți și a încercat metoda. Este foarte important ca persoanele care se adresează unui psiholog, în primul rând să-l caute la registrul psihologilor din România, să vadă dacă este terapeut și dacă deține această metodă. Exact. În felul acesta se elimină acest risc de a lucra cu cineva care nici poate nu e psiholog sau poate că este psiholog, dar nu este format într-o formă de psihoterapie, așa cum ar fi și hipnoterapia. Dar dacă vorbim de un terapeut debutant, Așa. Debutanților le-aș recomanda să meargă cu pași mici și să își reactiveze toate informațiile pe care ei le-au primit atunci când au fost formați. Și știu că noi, când am fost formați, am lucrat noi între noi. Da. Și ne-am supervizat și sper că acest lucru se produce și în continuare pentru cei care se formează în diverse forme de psihoterapie, iar apoi, cel puțin în ceea ce înseamnă hipnoterapia, să meargă cu pași mici. Întâi să testeze clienții dacă au calități pentru hipnoză, pentru că există teste în asemenea domeniu. Unele dintre ele chiar plăcute și simple, cum ar fi testul pendulului sau testul greutății corpului, înclinării în față și în spate, sau testul pendulului, care ne arată ce gândim. Da? Practic și testul creionului. Atunci când crezi în hipnoză, poți să rupi un creion folosind un singur deget. Așa. Da? Prin urmare, acum le-am enumerat pe cele mai simple, deși sunt o mulțime în domeniu. Practic, după ce am fixat obiectivul pe care noi lucrăm în cabinet cu aceste persoane care ni se adresează, obiectivul să fie al lor, nu obiectivul psihologului. Exact. Da. Nici cum ne cer uneori părinții obiectivele lor. Noi vom ține cont pe parcurs. Da. Pentru că vedeți aici, în ceea ce înseamnă obiectivul, după ce efectuăm anamneza unui client, posibil să apară vreo 3 obiective. La copii, obiectivul părintelui sau al profesorilor, obiectivul lui și din anamneză obiectivul meu ca psiholog. Iar acestea le vom discuta și le vom negocia ținând cont de obiectivul celui care vine în cabinet și de schimbarea acestuia în primul rând, astfel încât dacă noi îl ajutăm să se reechilibreze, să-și întărească eu-ul, personalitatea, bineînțeles că celelalte obiective vor fi mai ușor de împlinit. Da. Prin urmare, pentru psihologii debutanți, iată, se pot familiariza făcând anamneza, testând calitățile clientului, dacă are resurse, aptitudini pentru această metodă sau nu, și mergând cu exerciții ușoare de relaxare, ca apoi ușor, ușor să vină să atingă obiectivele, mergând mai adânc pe ceea ce ei au studiat. De altfel, și un psiholog cu experiență la fel procedează. Absolut. Există cineva căruia nu îi se aplică? Da, există. În primul rând, hipnoza nu se aplică celor care dețin foarte mult controlul, dar discutăm acest lucru cu ei. Tocmai că vorbeam mai devreme de calități pentru hipnoză. Da. Sunt persoane care dețin atât de mult controlul încât nu că nu vor intra în hipnoză dacă își vor dori. Vor intra, dar mai greu, după ce ei văd că acele mituri nu
se aplică. După ce capătă încredere în această metodă și după ce observă ei cât de bine se simt chiar și printr-o relaxare. Hipnoza este contraindicată epilepticilor, Așa. este contraindicată psihozelor și schizofreniilor sau dacă totuși s-ar aplica niciodată fără cooperarea medicului psihiatru, nu se aplică fără să anunți, pentru că e firesc să avem o etică, doar cu acceptul clientului. Și în această etică intră, bineînțeles, aviz amatorilor fără manipulare. Da, trebuie neapărat. Există posibilitatea să hipnotizeze cineva pe cineva fără să vrea? Da, deși oamenii nu-și dau seama de acest lucru. Fără să știe, fără să realizeze că se întâmplă. O să vă spun partea științifică și apoi să vedem dacă putem privi și dincolo de ea. Din punct de vedere științific, orice psiholog în relația cu un client, fie că își dă seama sau nu, aplică un fel de hipnoză. Pentru că fără accesarea subconștientului și a resurselor nu există vindecare. De asta și vorbeați mai devreme de responsabilitate și de deontologie și fără manipulare, pentru că este extrem de important să o faci pentru binele omului și să fii responsabil pentru binele pe care îl produci. Pentru că poți să produci rău fără să-ți dai seama, fără să vrei, dar neștiind ce faci, să declanșezi ceva care ulterior să provoace mai mult rău decât bine. Și dacă există cineva care ar folosi hipnoza, mă refer la nepsihologi, în relațiile interumane, orice manipulare are la bază sugestia. Asta nu este hipnoză, e manipulare. Deci, practic, în hipnoză are loc influențarea subconștientului prin inducții pozitive pentru schimbare și restructurare, dorindu-se echilibru persoanei, iar în manipulare are loc influențarea subconștientului persoanei cu care stai de vorbă în scopul manipulatorului și în defavoarea clientului. Da, exact. Iar aici nu este vorba de psihologi. Iar dacă ar exista asemenea psihologi, atunci bineînțeles că aceștia ar putea de către clienții lor să fie reclamați și să se ia măsuri, că de asta există un cod deontologic și o disciplină. Colegiul Psihologilor din România, în cazul în care încalci deontologia, ridică dreptul de a practica. Da. Și mai ales că aici ar fi o treabă foarte serioasă, adică nu este de glumit cu asta. Vă mulțumesc foarte mult pentru toate aceste informații. Iată că astăzi am mai aflat lucruri noi foarte interesante și mai ales foarte utile, pentru că înainte de toate trebuie să știm ce vrem, de ce vrem și pentru ce, adică la ce ne folosește. Cum spunea și doamna psiholog mai devreme, nu o facem de curiozitate, nu o facem ca să ne lăudăm, ci dacă ne folosește realmente. În anumite tulburări. În anumite tulburări. Să le enumerăm? Da. Anxietatea, stresul, tulburări alimentare, insomnii, dureri cronice care pot fi ameliorate, îmbunătățirea relațiilor interpersonale, mărirea atenției, a concentrării acesteia, Da. dezvoltare personală, luarea unor decizii, Da. fixarea unor scopuri, a unor intenții, depresie ușoară, moderată. Și tratarea traumelor. Tratarea traumelor, dar toate traumele conțin anxietate și depresie. Da, așa este. De asemenea, una din suferințele care se bucură de succes prin hipnoză este fobia. Da, foarte, foarte important că ați spus acest lucru. Poate o să o și dezvoltăm într-o ediție viitoare. Vă mulțumesc foarte mult pentru disponibilitate și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Vom reveni împreună cu doamna psiholog și pentru alte subiecte foarte interesante. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Irena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.